schimb, am regăsit astăzi, vreau să gătesc o ciorbă, dar supă de chimin, așa se numea. Dar din aia țărănească, așa, cum făcea mami. O ceapă cu chimin, cu niște ouă bătute, dar eu fac niște crutoane la cuptor, că am avut și niște pâine. Faina, le băgăm numai 5 minute, 7 minute să fac. După aia niște paste din astea rupturi, din astea ungurești, care îmi plac mie tare de tot. Din piață le puteți lua, cum intri în piața Mihai Viteazu, cu nucă și cu niște biscuiți împreună și cu niște gem. Sunt foarte haioasă și am găsit la fratele nostru Marin, aici, da? Creier. Și atunci nu-l prăjesc, îl pun cu orez și cu spanac la cuptor. L-am pus în apă caldă, fierbinte, cu o lingură de oțet. Să adună și ieșe și sângele din el. Dacă îți place, dacă nu-l faci cu pui. Am și o bucățică de pui pașia, cât a fingeva. O rămas, uita, și un piept de pui îl bag și până la, dar nu credeți că îl arunc, Doamne ferește. Și acum, bineînțeles, o să vă citesc un cuvânt extraordinar. Zice, o adevărat și cu totul vretnic, deprimit este cuvântul care zice, Hristos Iisus a venit în lume ca să mântuiască pe cei păcătoși, dintre care cel din tâi sunt eu. Zice, dar am căpătat îndurare pentru că Iisus să-și arate în mine cel din tâi toată îndelunga lui răbdare, ca o pildă celor care ar crede în el, în urmă ca să capete viața veșnică. A împăratului veșnicilor, a nemuritorului nevăzutului și singurului Dumnezeu să fie toată cinstea, toată slava, în vecii vecilor. Amin. Vedeți, noi când mulțumim și când încheiem o rugăciune, am observat de foarte multe ori la foarte multă lume când se roagă, el nu termină în toată slava și splendoarea Domnului să o vadă. El tot vine tăcere în rugăciune până când uită să mai mulțumească. Și aici vine și îi spune a împăratului veșnicilor. Adică trebuie să îl ridici pe Dumnezeu la cel mai mare rang și standard în viața ta. Să-l vezi împăratul veșnicilor, nemuritor, că el este nemuritor, nevăzut și singurul Dumnezeu. Ai lui să-i fie cinstea, da, și slava în veci. Amin. Adică când termini o rugăciune, când stai de vorbă cu Domnul, dă-i Domnului cea mai mare prioritate în viața ta. Vezi-L pe Dumnezeu ca împăratul împăraților, ca Domnul domnilor, a veșnicilor, a nevăzutului pe pământ, în cer și oriunde este. Nu termina rugăciunea fără să ne aduci slavă lui Dumnezeu, pentru că îi se cuvine toată slava. Iar dacă o să-i termini o rugăciune din asta care o faci doar ca să zici că te-ai rugat, nu merge nici numai până la tavan. Zice, o adevăratul și cu totul vretnic de primit este cuvântul care zice, Hristos Iisus a venit în lume ca să mântuiască pe cei păcătoși. Și ce trebuie să vedem noi aici? Că cel din tâi sunt eu. Nu te uita la ăla că e păcătos. Nu-i treaba ta. Dacă robul Domnului stă sau cade, nu-i treaba ta. Treaba ta e să te rogi pentru el dacă ai dragoste frățească. Pentru că dacă iubești pe Dumnezeu, imediat vrei să fie toți oamenii de pe pământ mântuiți. Ați observat treaba asta? Când ajungi de foarte multe ori să asculți o cântare și Dumnezeu îți vorbește sau citește un cuvânt, așa te ajungi la un moment dat să vezi și să te rogi, să spui, Doamne, vreau toată lumea să fie mântuită. Nu numai cei din jurul tău, nu numai familia ta, toți pe care îi întâlnești. Mă rog de fiecare dată pentru o emisiune, că oriunde ajunge emisiunea mea și în oricare casă ajunge, Domnul să fie bucuria voastră. Și cred că este, pentru că cu drag fac lucrarea aceasta, îmi place să gătesc, iubesc pe Dumnezeu și mai mult iubesc pe aproapele meu ca pe mine însumi. Și atunci ai împlinit Scriptura și Domnul se uită cu drag la tine și te binecuvântă, pentru că ești ca un copil care ascultă de părintele lui și atunci părintele le ia în brațe, îl strânge și îi spune ce minunat să am un copil așa ca tine. La fel se poartă Dumnezeu cu noi.
Învață să trăiești zi de zi cu Dumnezeu, dar dă-i slava, dă-i slava care îi se cuvine, că este Dumnezeul cerului și Dumnezeul pământului. Știu că o faceți și întotdeauna luați-le lucrurile când le spun ca un îndemn. Nu ca o critică, că Domnul Iisus nu vine nici să ne critique, nici să ne pedepsească, nici să ne iubească așa cum suntem noi. Și este minunat, este extraordinar. Și acum, hai să ne punem noi și să gătim, da, frumos așa, la minut și la foc automat. A fost și un picuț de fenicol rămas pe acolo pe frigider și asta m-a dus să-i amince. Luai și niște nucă de acasă, am niște biscuiți din aia de la Lidia, au ciocolată și aici sunt din aia care sunt de ovăz. Și ăștia amestecăm un picuț cu nuca, cu toate, și atunci fierb jumate din paste și deasupra punem așa două linguri de gem făcute de mine. Și acum începem cu începutul. Primul lucru ce aș putea eu să fac este să îți spun ce aș putea să fac eu, cred. Este aici o fost de ulei, nu a fost de altceva, numai de ulei, de aia nu mai spăl, dar o șterg un picuț, da? O să zici ca să nu cheltui apă, ba, dar nu-mi place, că dacă e cu apă atunci e mai rău. Și atunci vin aici simplu și tai jumate de nucă, jumate de ceapă, pentru că vreau să pun, prima dată vreau să pun la cuptor, Doamne, hei, că am sărit. Vii și pui crutonele, ulei, păi da, cu ce să facă? O să zici, pui ulei? Na bine, cum ai vrea? Și atunci vii și pui oregano ca să se prindă pe ele, păi dacă nu pui ulei, cum ai vrea să prindă? Așa, oregano, ia ce miros. Ui, deja ce vezi la ciorbă, deja ce vezi aici, e usturoi care se folosește, numai usturoiul pudră. A cucului, m-a scris o doamnă, zice, să știi că și eu am cumpărat asta, deși alu veșinii noși, nu ăștia, și e mai departe, știi, de la Iugoslavie, mai bună a cucului. Și aici e ala, și aici e niște paprika de data asta, paprika asta e paprika afumată, o să pun în ea paprika, dacă n-ai paprika afumată, să nu-ți faci probleme, poți să faci oricare paprika vrei să pui și automat trebuie să le mesteci, da? Pentru că altfel cum ar putea să fie, da? Ia. Deci ia mă că ce picară pe jos, dar nu-i băitași, că doar ai două mânuță și le iei de-apre. Și pui un picuț și ulei mai mult ca să și prăjească, știi? Numai să stai acolo așa în asta, înțelegi? Ia, uite. Deci mă, dar tu nu vezi? Bă, da, văd. Păi așa e în bucătărie, cum mă crezi? Ia ce fain asta. Oh! Gata. Și le pui 5-7 minute. Ia. Numai să nu le arzi în cameramenului, că odată le-am mai ars. Și le-am ars odată, da? Și nici nu a pățit cameramenul nimica, știi? Să zici că... S-a spus că am vorbit aseară cu prietenii noștri de la Germania și minunile noastre de prieteni. Îi salutăm, care ei sunt pentru noi o binecuvântare. Ia ies și zic. Și fratele Marin, ia, de la fratele Marin am luat așa. Acum, uite, le-am pus așa cătă cu ăsta și-o ieșit din el tot și nu-l prăjesc de data asta, n-am să-l prăjesc. O să-l pun la cuptor cu când scot aia afară, dar până atunci tai ceapa, da? Pun, nu făcui eu chiar bine, dar acum chiar, ai zi-o la camera mea? Nu mai am ce să mai fac acum, să mă cred. Tai o ceapă. Jumătate de ceapă. Așa. Uite așa. Punem așa. Mă, dar pe cum ce putui tăia așa din ce tăiai? Fică, așa. Și am și fenicolul ăsta. Acum clar că îl bag în orez. Ce zici? Nu? Tu ce zici? Nu se poate, numai așa? Aici le punem deasupra la ciorbă. Ia. Am și mărar. Am găsit. Dar acum așa n-am ce să fac cu ele, știi? Și atunci adică să le arunc, vegetalele astea-s grozave acolo. Asta cred că e cam tare bățul și ăla, ză? Ok. Ia.
Bun. Așa. Haide, mami, haide, haide. O, să dăm drumul la asta. Să dăm drumul la asta, că a venit și e fășit deja, așa e? Da, pentru că am parcat mașina în locul lui cumnatul meu. Așa? Și vii cu orezul, bobul lung. Îmi place să-l prăjesc un picuț, până când dă așa un picuț, cum să zic, face, îl vezi clipitor, galben, înseamnă că e prăjit un picuț și faină, știi? Știți, la una de asta două câini de apă. Cu ce carne măsori orezul cu aia și faci orezul, da? Ca să știți. You're the one. Ma. Doamne, dar ce e aici, Marceluță? Aș putea să scot de aici toate lucrurile, trebuie să le bag și să le fac. Aha, ia că. Mă, până la urmă ia că-l găsui, ce să zic? Ok. Pun la ele. Așa. Ai zis, cuptorul fiind încins și avea șanse să le șarp. Vezele, uite, deja trebuie să le mesteci în ele, da? Ca să fii sigură că se prăjesc pe toată partea. Uai, ce faină sunteți! Ce bine miroase cu usturoiul și cu alea toate. Mamă, ce bunătate! Ce bunătate! Haide! Ok. Ok. Ia să le dăm un picuț mai încet, să nu le ardem. Și atunci, pun și așa aici. Ok. You the one. Bun. Ok. Și venim cu tăvița. Punem un pic de ulei ca să aibă nici ce să facă și nici să nu mi se prindă aici. O cană. Două. Două. Așa. Am aici niște orez. Îmi place să pun și din asta multicolor un pic. Ia ce faină. Wow. E mai scumpuță asta, dar nu, știi cum e. Mai merită și din când în când să mai băgăm în el. Are alt gust, are și maro, are și negru, nu, e foarte faină, foarte, foarte, foarte faină. Așa. Ok. Patru găluște de dacă ce mai pot scoate una, fi bine. De așa.
De spanac, mami, spanac. Spanacul, uite, punem așa 5 să fie pe tot locul. Și acum venim cu ăsta, da? Așa. Și să-mi scot sarea un picuț ca să-l sărez, că de unde vine nu-i sărat. De la fratele Marin. Așa. Până să face orezul 20 de minute, atâta trebuie și lui să se facă. Uite aici, excelent. Și nu mai îl pui să-l mai prăjești, știi? Pentru că toată lumea ne ferim de prăjeală acum. Ai mâncat de multe ori și zici, vai, dar nu-i ca și creierul paneba. Da, e chiar mai bun. Aveți să vedeți că e foarte faină. Sau îl faci în tavă și fierbi orezul separat, cum vrei. Numai nu. Aule. Da. Chiar nu vreau să le ard. Dar chiar nu vreau. Le mai las un pic până bag asta și-s gata. Wow, ce faină azi. Excelente. Se și roșesc, rămân crocante, poți să le pui într-o pungă de de hârtie și poți să le păstrezi până la 2-3 săptămâni, tot crocante rămân. Un pic de sare, dacă vrei să pui. Dacă nu are un pic, zici, n-are orezul, bă, da, are și orezul. Da, îmi place să... Oh, ce fain ai! Și acum venim cu... Uite-l aici. Ia cum arată. Grozavie. Ok. Bineînțeles că... Ce crezi că am găsit folia? Dacă... Oh. E și multă lume îi place cu din asta. Mie, sincer să vă spun, nu prea. Mie îmi place cu folia aia, dar văd că până la urmă tăcuge asta am să coc. Gata. Aici punem pastele. Aici îmi facem ciorba. Așa, imediat. Și ciorbă o facem. Primul lucru ce faci, pui uleiul. Doi. Pui. Imediat. Face mami săraca. Cum ne face acasă. Și așa, primul lucru punem chimenul. Îl luați jos să nu-l argeți. Și știi când îl faceți, cât îl țineți la făcut? Bine, nu știu ce mami așa, dar tă facea săraca așa. Până când seare sus. Când începe să sară sus, înseamnă că începe să prăjească și dă gustul foarte, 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 foarte bun. Iasă din el gustul. Și așa era la noi. Nu, nu era... Ia, vezi imediat că sare în sus. Aici, în spate, am pus pentru pastele noastre. Să facem. Aha, aha. Păi, înțeles că trebuie să punem sare. Okay. Sarea asta mea nu prea sară, dar nu contează. Auză-l. Ia, l-auzi cum sare? Mi-a fost asta de apă. Mai trebuie să-l vedeți că sare în sus. Uite, când începe să sară în sus, uite, până aici mă stropește. Mă bine, am ușa așa, eu oricum îmi stropită toată. Așa, uite ce faină merge, ia. În sus, așa, tot așa în sus are. Vii cu ceapa. O căleșu pe ea un pic. O, asta era minunea minunilor la noi, pe vremuri. Că se întâlnesc. Da, cum apărcă oamenii. Ia și bine miroase. Ia ce faine. Și ceapă o călești un minut, două. Dar amesteci în continuu în ea și nu o lași să te duci în altă parte că s-arge. Și atunci poți să o rungi cu totul. Știi? Și atâta să pui ulei la ea ca să poată să iasă un picuț cremoasă. Știi? Uite ce faine. Ia.
Atunci avei cu o lingură de făină. Eu pun și un picuț de paprikale, pentru că așa facea și mami, ca să aibă un picuț de culoare deasupra așa. Nu mare lucru. Aici. De aici. Făină mai un pic, ca să ia uleiul care a fost. 3 linguri de făină am pus, de ulei am pus eu și 2 de făină. Întâi una lucrați așa, că nu greșeți. Și grăza. Ia. Și acum vii cu apă. Jumate de cratiță de apă. Vii cu așa. Iar fi bună, vezi tu, dragă, cum fac ăștia cu supă de ce de la cutie, da? Ia, uita aia și ăsta. Mă, marceluță, mă. O rămas de asara și de la școală și nu vreau să-l țin și să mai bag la congelator. Că e și din ăla scump. Tu, da. Să pun un picuț pe el de piper și sare și îl bag acolo lângă, îl pun în tigaie, știi? Lângă aia. Băi, usturoiul, ia câte ce și. Din ăla alb cu verde, cu tot. Ce fain ai! Excelent, excelent, excelent. Ai zis, n-ai pus și pe ăla, cum îl cheamă, pe... creier, până n-am mai ajuns, ce vrei. Dar îl bag aici, lângă. Să văd. Ok. Ia că-te la cum. Asta cred că se face cam în 25 de minute, 30, să nu credeți că se face într-un minut, două, bine? Ca să nu mă vă supărați. Că vine nepotul sau nepoata și nu-i gata mâncarea, știți? Ia că punem deasupra pe el să nu se ardă și gata. Super faină. L-am pus și ăla acolo. Dar păi știți voi cum e ciorba de chinien? E bună. Bună că punem la ea smântână la sfârșit și o terminăm faină și... Ah, lasă, că e bine și așa. Ok, uite aici. Și batem 2 ouă. Ia, în e, în drumă cu așa. Două, 3, cât ce ai acasă. Eu nu-ți spun cât ce să faci. Faci cât ce ai. Doamă, cu cât îți mai mult ce ouă, cu atât îți mai bun. Ia ce ouă mari de la Săcăș, de acolo le-am primit. La cineva. Și îmi place tare totuși astea de la țară. Nu ui că după ce te obișnuiești cu așa de la țară, îți spun sincer, nu mai poți mânca așa de la oraș. Așa suntem noi. Așa suntem noi. Ne obișnuim repede, știi ce este? Asta e să te obișnuiești repede cu binele, știi? Da. Acum eu, ca să fiu un picuț ratutoiu mai măroi, no, pun așa un picuț așa și pun un picuț și de un strop de făină. Nu pune mama mea făină, da? No, atunci noi când facem de așa, avem și ouă, slavă Domnului, știi? Acum mai ești toți cu ouăle, că stare scumpe. Un leu 30 văzui niște ouă la... La Lidia mea, acolo care fă. Vine și alea alții de 85, nu, sunt buni și așa alea. Dar am înțeles că se scumpesc acum cu 30%. Nu-i rău, nu-i rău. Ia, uite ce faine. Am, eu am făcut-o cu făină un picuț mai multă pentru că am vrut să fie mai cremosă. Știi? Mami o făcea mai limpede, știi? Dar e mai bine așa, pentru că ne-am obișnuit să avem suple un picuț mai groase, mai faine, mai, știi? Nu mai poți să le mânci așa, că n-au textură nimica. Noi când eram la noi era zama goală, dar bine a fost și așa, Ana, ce să zic. Și așa avem niște mărăruți în spate, fierb și ele, mă. Dar nici acum nu fierbe acolo în spate.
niște mărară, ia cătă-la și faină mărară, nu pot să zic nimic, excelent. O să pun și pe ăsta, asta îl pun la ăsta și mărarul îl punem aici. Știi? Ăla îl pun deasupra pe orez. Și gata. Și bine, o când a venit cameramenul astăzi, o zis către mine când a venit că săracul noi, el se uită așa și vede masa și cam slabă masă, cam slabă. Mai mă, cameramenule, așa ce ai gândit tu? Dar după aceea i-am zis, duce și fă cafele că, ia. Uh-huh. Asta știi, aștia știți cum se numesc aștia? Aștia se numesc ciorbe la minut. Da, pentru că la minut și ia, gata-i. Ups! Vii cu mărarul. Așa. Ia? Dacă ai. Dacă nu ai, rămâne numai chimenul. Că bun o fi. Dai să văd. Un pic de sare trebuie. Auzi, știi cum e? Ciorba asta. Ciorba asta ea e gata. Asta e minune. Asta e ciorbă minune, se numește. Ciorbă minune la minut. Vai și cu crutoanele. Da. Domnul este bun. Domnul este bun. Domnul este bun. El e bun. E bun cu mine și cu tine. Ia, cum arată. Ia. Aha. Hai să vezi, cameramenule, cum arată. Ia. Uite aici, așa, și gândește ce, da? Că vii cu crutoane, cu usturoi, cu de aici, ia. Wow! Grozav, nu? Eu așa zic. Ca să, ia, uite acolo. Supă de chimin la minut. Și grosuță, și faină. Dacă vrei să pui în smântână, ești binevenit. Nu vrei să pui smântână? Nu pun. Eu am niște smântână de la țară, tot cu aia ce l-auză. Acum, ci că tot cu aia ce l-auză. Păi dar cu asta e naturală? Ei, tot e natural. Ia, uite aici. Dacă vrei totuși să pui deasupra un strop de smântână, uite așa, să servești. Bunătate. Super faină. Super, super, super faină. Acum să mergem să dăm drumul la pastele noastre să fiarbă. Ia că te le fierb. Să vedem ce fac. Dacă a început să fiarbă, dacă nu. Putem să luăm folia jos. Care timp să se facă numai bine, ca să se coacă. Ia, excelent merge, excelent! Ia. Frate, nu știu ungur. Asta este situația. Așa-s bune să le pui și în supe și în tot. Nu fac toate, le fac numai jumătate din ele, da? Pentru că să se mânce, nu la urmă să nu se mânce. O să deci, dacă crezi că nu se mâncă, adevărul aveți voi dreptate. Lăs numai cât bac o dată la o supă de perișoare. Cuscra noastră din Moldova e întotdeauna la perișoare bagă paste. Și uite, pastele astea sunt absolut divine. Și am să vă spun și de ce le iubesc. Pentru că, vă spun sincer, au din asta neale ouă, să vede. Nu se fac așa tot ce mult, nu știu ce, știi? Asta îmi plac la ele. No, îmi plac. Au calitate. Frații noștri au calitate. Asta este situația. O să zici, a noștri nu au. Au, ba da, au, este și noi avem. Da, nu vreau să descreditez pe români. Numai că duble prețul. Te duci și ți-o dă dublu. Da. Hai o lăsă fiarbă și lângă orezul ăla am o și o sălătuță.
Am o iară trebuie să zic, că zici, mă, tu toată ziua critici, nu critici, nu mă observ. Salatele astea care vin, astea, vezele, astea vin de la italieni sau polonezi, polonezi nu prea, italieni și greci. Vreau să-ți spun, îs ambalate perfect, ați văzut și voi la Lidl, și vreau să vă spun că sunt 300 de grame, v-am mai spus. A noastră sunt 3 frunze. Dar românii știu că îi zice toți. Nu cumpără. Nu le cumpără. Acum rămân aici bătușice din. E ce faină, zi. Uite aici. Ia. Și fac o salatuță. Dar de data asta salatuța mea o să fie, o bag o bună și că n-are nimic, o să fie salată a noastră românească. Un picuț de oțet, un usturoi, un picuț de ulei și atât. Când m-am dus rând trecut la soră mea și am dus și eu un picuț de din astea de-a mele care gătesc și o scătă mine, atâția pui pe salată, atâția mirodenii. Dar de ce nu faci normal? Na, bine, ok, hai că fac și eu normal. Na, și acum e că facem o salată românească, singurul lucru care este la salatele astea și am observat și eu și trebuie să vă spun, când ai musafir și vine cineva la tine, nu mesteca până când nu vine, lasă zeama pe fund la ea, știi? Pentru că dacă o mestici, pe când vine musafirul, ce uiți la ea și nu mai poți mânca. Bine, eu mâncă, noi români o mâncăm, dar dacă ai cumva una așa mai pretențioasă la masă și o vede tata acolo, nu mai poți mânca, nu că... Uite aici. Și atunci venim cu usturoiul. A noastră, aia grozavă. Usturoiul. Sarea. Litlă, că dă dulceață, litlă. Așa. Un picuț de oregano. Deci, mă, dar n-ai... A, nu, că pun mărar. Hello. Și pun un picuț de oțet de vin. Oțet. De vin, că e mult mai bun că la alb, la alb e foarte puternic și e dezastru, așa. Și ăsta, aici am un picuț cu tarhon, da? Și miroase tarhon. Un strop pus de mine. Am pus oțet pe ăsta el și sare un pic. Și o să pun pe el, așa am obișnuit noi, un strop de zahăr, ca să taie zahărul meu ăla românesc, Bob, hai da să vedem. Vezi, astea nu se umflă așa cum te aștepți. Te aștepți la alea care sunt cu ou, pastele rămân aceleași, care nu sunt cu ou, nu rămân. Și acum ulei. Ce-mi place la salata asta a noastră? Îmi place uleiul să fie de floarea soarelui. Nu îmi place uleiul să... Adică e bun uleiul de floare, de măsline, n-am cu nimica, dar răspund ceva. Noi suntem obișnuiți așa și schimbă gustul. La salatele alea sofisticate cu totul altceva, dar la salatele astea noastre românești, duci așa românește dacă vrei să mănânci românește. Ia. Și ăsta de oțet nu e așa acru, cu zahărul care îl pui, îți este suficient. Ia. Bă, fiecare țară, eu cred că e obișnuită în felul lui, că și la italian, dacă îi spui să mănânce pastele, nu al dente, îți dă în cap. Dar așa suntem și noi. Ia. Ce să faci? Suntem născuți aici, în țara asta minunată, și nu trebuie să facem decât să mulțumim Domnului. Doamne, așa am întâlnit cu o doamnă aici și zice, vedeți ce se întâmplă în lume și așa și zic, da? Gândiți-vă câtă lume a rămas fără case în Turcia. Am înțeles că 26 de milioane. Îți dai seama și noi trăim o binecuvântare de la Domnul. Și eu cred și de ce, că suntem și credincioși Domnului. Și cred că avem mulți credincioși aici care se roagă. Când ăștia nu s-au mai ruga, bătrânii ăștia pentru noi. Sper din toată inima. Ne rugăm ca Domnul să scoată tineret. Pentru că ce ține o țară sus e rugăciunea oamenilor, să știți, nu bă, că Domnul e bun, da, El e bun, în viață ține durarea Lui, absolut, da. Dacă nu-i cine să țină și să ducă șerile noastre înaintea Domnului, nu știm cum va fi, dar deocamdată e bine și mulțumim Domnului. Oh, cum se face la minune!
Și ia că și salata noastră, ia cât apă fune. Păi, dar e logic. Zeci, nu-i așa? E logic. Ia. Niciodată n-arun salata. Never. Din frigider. Niciodată. E așa? Fă ciorbă de salat. Așa? Fă o salată pe el. O, sta și zic, nu știu cum e, e mai potolită. Nu-i bai, las că bune. N-ați trăit numai cu fragezime. La ce folos? Cum știi tu că-ți dă cineva fraget? Ia ca și, hai. Fraged e și bună. Aha. Un strop așa, ia câtă gege asta. Și la revedere. Terminar în salata. Ia. Salată românească. A noastră. Așa? Și acum să vedem pastele noastre dacă-s gata. Ele sunt grozave. Da. Excelsior. Așa? Uf, ce să fac și alea, numai să clococesc acolo și tăice. Mă, dar eu nu am avut încă una de asta, bă, da, uite aici, așa, ca să strecurăm pastele. Și la paste, bineînțeles că la astea cam tăgi una, dar tu un picul se apărește, hei, zici de ce? Să se oprească probabil din fiert și așa face mama mea. Și acum dacă mama mea, sărăcuța, geașă, soră mea și tăți ori trăit așa, eu chiar nu vreau să mai schimb acum altfel. Eu nu cred că ar fi cazul. Ia, așa am nucile, da? Nucile. Hai să punem astea aici, că deja nu se vede. Ok, uite aici nucile. Da? Biscuiță. Așa, tăici aici. Să vezi. Le punem. Mă, m-am lăudat cu cine, dar pe... Acum, că dacă nu se închide bine, nu merge bine. O punem și le mixăm imediat. Da? Să vezi ce faină. Wow! Deci... Gata! Mai este unul. Gata. Ok. Strecurăm pastele. Doamne, ce să mai încălzește cratița asta, e tare bună, da. Ok. Wow, ce faină. Mă, niște paste au frață ăștia, nu știu. Puteam să pun un picuț de unt, dar mă, chiar nu mă mai duc după unt. Și aici vinem cu zahărul nostru, da? Zahăr bod, cristal. E și el mai grozav zahăr care eu. Numai pe vremea noastră, când eram copii, pui mult zahăr. Dar acum fiecare după gustul lui pune. Tu poți nici să nu pui zahăr dacă ai probleme de sănătate. Ți-e suficient. De la biscuiță ăia. Da, sigur, stați cu minți. Așa, amestecăm astea ca să nu se lipească. Așa. Și să meargă pe tălocul ca să poată să vinim acum cu... La la... La la... Asta e că sunt încântată, de-aia. Așa... Așa... Așa, Iisuse, scump, aș vrea cântarea mea să fie asemeni cum a fost a ta. Trebuie să gust un picus, că nu se poate, da, dacă... Da. Și cu biscuiță ăia, în ei. Și un little bit de scorțișoară. Little bit, not much, little. Un picuț de scorțișoară. Doamne, Doamne, cât ești de bun. Doamne, câtă minune. Stai să vedem, încă o dată.
Aici sunt minuni. No, ce zic eu? Azi dimineață m-a venit în cap, zic, mă, m-am uitat la ce acolo. Nu i-am mâncat. Zic, hai să mă pun să-i fac la emisiune. Ia. Cu biscuiță, cu cinnamonul. Oh, dar mami facea cu presli. Data viitoare am să fac cu presli. Așa de ce aia sărăcuța, presli, ia. Așa? Așa și un gem făcut de Marcella, de prunea. Tă să mânci. Ia. Un desert simplu. Simplu. Dar extraordinar. Suntem gata. Oh, ce faine. Nu pot să vă descriu. Nu vă pot descrie cât e de faină. Dar nu se poate. Și asta este deasupra, un pic de fenicol. Rămas așa și zici, mă, nu faci mult, hei, trebuie să nu... Faceți-l așa ca să merită și cu pui, nu trebuie să faci cu creier. Că poate că nu-ți place creierul, pane. Ai, very good, very good, no problem. Foarte bine, nu-l fac. Da? Uite. Asta n-are nimic, numai de crotoane, ai? Și acum îți dai seama să ajung să scoți și uitați aici cum arată. Ia, uite. Ia. Ia, uite. Fai, ce gros să fie. Doamne, cum arată și tot. Uite aici. Lângă, da? Și orezul, vai, orezul este divin, absolut divin. Și uite, asta e puiul deasupra, așa se mănâncă, așa este. Uite cât e de faină. Ce aș pune eu un picuț deasupra pe ele, am mai și un picuț de parmezan și aș pune un pic de parmezan ca să aibă un gust mai bun. Divin, divin, absolut divin. Uite-l aici cum arată. Și orezul și tot. Uite. Bob cu Bob. Orezul e Bob cu Bob. Uitați aici. Ia. Grozavia. Mă, eu nu sunt mare fana creierului, dar așa băga la cuptor. Cu minunăția aia care e aici. Cu o supă de chimin. Cu niște paste. Cu o salată faină. Uitați-vă voi ce poate să fie mai frumos decât atâta. Mulțumiți lui Dumnezeu pentru toate lucrurile. Să știți că îndurarea lui este mare față de noi. Dacă zici de ce și alte țări nu sunt incluse, nu știm, dar probabil că sunt mulți credincioși care aduc înaintea Domnului țara aceasta. Învață-te să te rogi pentru dregătorii, învață-te să te rogi pentru țara unde trăiești. Fii o binecuvântare acolo unde ești și întotdeauna unde te duci într-altă țară sau în țara ta unde fel. Dacă ești la locul de muncă, fă-l așa ca și când te-ar vedea Dumnezeu locul. Așa să lucrezi ca pentru tine și Dumnezeu te va răsplăti nu numai aici pe pământ, și în veșnicie. Zice un cuvânt, caută pace și aleargă după ea. Ochii Domnului privesc peste cei care iubesc pe Domnul. Adică dar îl iubești pe El și El te va iubi la rândul Lui. Fii binecuvântat oriunde în lume ești. Atât de mult mă bucur că îmi trimiteți atâtea mesaje. Sunteți atât de deosebite, atât de plăcute. Mesajele voastre, așa le citesc cu drag, mai ales luni dimineața câteodată mă pun și citesc cam 2-3 ore. Fiecare mesaj a vostru este important pentru mine. Și fiecare mărturie în care îmi spuneți că sunt o bucurie în casa voastră, vă mulțumesc și vă îmbrățișez cu drag. Oriunde sunteți în lumea aceasta și mă urmăriți, nu uita, Dumnezeu te iubește. La revedere!